Bună ziua! Astăzi vă vom prezenta o cameră de supraveghere varifocală Turbo HD de la Hikvision. În cutie găsim următoarele: manualul de utilizare, template-ul pentru prinderea camerei, camera de supraveghere, și șuruburile de prindere. Este un echipament de dimensiuni medii și cu un aspect plăcut, ce face ca această cameră să se îmbine ușor cu mediul în care este montată. Brațul oscilant permite poziționarea camerei astfel încât să surprindă zona supravegheată din orice unghi. Alimentarea se face printr-o sursă de curent de 12V cu o mufă de alimentare tată de 2,1 mm, în timp ce transmiterea semnalului video se poate face printr-o mufă BNC tată sau video balun. La o primă analiză exterioară observăm foarte ușor LED-urile IR. Acestea oferă o distanță de vizualizare pe timp de noapte de până la 40 de metri. Senzorul CMOS de 2 megapixeli oferă o calitate sporită a imaginii la rezoluții de 1080p și permite utilizatorului să se bucure de detaliile zonei supravegheate. Lentila varifocală cu zoom și focus reglabil în intervalul 2,8-12 mm oferă posibilitatea monitorizării unei anumite porțiuni din locație fără a pierde din detalii, unghiul de vizualizare fiind reglabil între 105,2 grade și 32,8 grade. Meniul OSD este ușor configurabil prin conectarea unui controller la cablul de conexiune dintre cameră și DVR. Nivelul de protecție IP66 asigurat de carcasa metalică permite amplasarea camerei în condiții de operare cu temperaturi cuprinse între -40 și +60 grade Celsius și umiditate maximă admisibilă de 90%. La fel ca și celelalte camere marca Hikvision, aceasta este compatibilă cu aplicația IVMS, ce permite vizionarea de pe telefon, tabletă sau calculator a zonei supravegheate. Mulțumim pentru vizionare, iar pentru mai multe detalii și produse vă așteptăm pe site-ul nostru macpro.ro.